Vreau să vă arăt un nou clip, deci pe YouTube, unde noi să ne uităm la filmul acesta. Uite-te cu noi. Ok, o să închidem așa. Pe mine cum mă face să mă vede? Pe tine nu trebuie să te vadă. Bun găsit, prieteni! Noaptea, o călătorie pe un drum aparent pustiu, se poate transforma repede într-un coșmar. Astăzi vă prezint niște cazuri terifiante de acest gen, rămase fără explicație. Dați follow aici. Da-ți aia, bă! În noiembrie 2018, o femeie sinistră a fost văzută în mijlocul unei treceri de pietoni din Sapporo, Japonia. Clipul a fost făcut celebru de către youtuberul Sărspu. Omul a rămas stupefiat când a realizat că necunoscuta nu dorea să plece, în ciuda faptului că semaforul se făcuse roșu. Uite fantoma. Nu e fantoma. Pe n-ai văzut-o. Pe nu e fantomă. E vampir. În timpul unei călătorii nocturne, Joe Robb, un bărbat din America, s-a întâlnit cu un străin ciudat ce l-aștepta pe marginea străzii. Era ora 21. Asta se I'm trying to get you guys a picture of this, but this thing is scary as hell. I have never seen no one look like this or be like this. See if you guys can see it with the light down there. Oh no, still too far. I'm getting on the road here by it, and I don't see nothing still. Let's zoom it out. Where the is it? Where did he go? I don't know where they went. What the f? He's standing like under the sign over there. I don't know if you guys can see. Știi că încă îl filmez, nu? Uite, papa, vezi. Yeah, he's legit like standing under that sign right there. Just like right there on the side of the road. What the f is that? Do you see that right there? Do you see that? Who the f? But they got like some weird mask or something. What the hell is that? Bă, ce merge așa din ce? What the f? Oh, what the f? Oh, what the f? Unii au mers atât de departe cu interpretările, încât au declamat teatral că necunoscutul era un demon. Deci uitați-o, prieteni. Ia așa. În cel mai pur sens al cuvântului. Slabe șanse. Cel mai probabil era doar o persoană mascată, în căutarea adrenalinei. Uitați-o chiar acolo. Deci, ce urât e de Da, drum. chiar. Chiar e foarte. Dă mai tare. Ce nebunie, ești nebun. În 17 decembrie 2008, 4 băieți au fost găsiți morți în mașina lor, lângă o fermă părăsită. Cel puțin, aceasta este povestea care însoțește filmarea de față, găsită pe camera uneia dintre Mi-e Lasă de drum. ei și adus în atenția publicului cu acordul părinților. dimineața mă să vin și să uite asta. Dacă urmărim, aflăm următoarele. Cei 4 s-au pierdut. La scurt timp, în fața lor a apărut un tunel. Pe un semn de alături scria drum prin care nu se trece. Deasupra era anunțat o fermă. De nicăieri s-a materializat un bărbat înfricoșător, iar mașina lor parcă a prins viață. Băiatul care ținea camera a reușit să fugă,
dar a fost capturat. Ok, cum să nu... Poliția a descoperit ulterior indicii care arătau că Stop, lasă! Deci, ce-am... Gata. Dacă nu... Trebuie să ne uităm. Da, acolo, așa. cineva locuise totuși în ferma din vecinătate. Unde se întâmplă? Mai mult ca sigur, avem de-a face cu un scurt metraj, dar realizarea lui merită toată atenția. Pe YouTube. Primul? Da. Mireasă, bă. Făcut în 2008, acest clip, încheiat brusc, reprezintă de asemenea ultimul lucru rămas după dispariția a 4 oameni. Vedeți chestia aia albă? Uite, uite, uite. În timp ce se aflau pe un drum din Columbia, au văzut o mireasă de temut, care le făcea cu mâna. Îi făcea cu mână, ești prost. De ce? Deci, uite-te clar. Uitați-vă. Uite, uite cum le face cu mâna. Uite, da, chiar. Face cu mâna. De ce? Persoana înspăimântătoare n-a fost identificată. Nu l-a făcut nimic, deci. Ești nebun? Trebuia să... Cazul a rămas nerezolvat. Uite-te bine. E albă la față. Normal, dacă e un monstru. În 2004, niște prieteni mergeau liniștiți pe drumul Clinton, din New Jersey, considerat bântuit. E așa fost. Șoferul a ieșit din mașină și a început să alerge prin față, distrându-se. Când o mașină străină s-a apropiat, aprinzându-și deodată farurile, ceilalți l-au chemat de urgență înapoi. Curând, au realizat că sunt urmăriți. Oh my god, get in the car, get in the car, get in the car. Oh no. Wow, he is coming really fast. All we saw was like a string of blue, and then all of a sudden you saw the headlights. The car that stuck our moment, we're pretty pissed at this point. What is this? Oh my god, they turned off their lights. They're blinking their lights at us. These are calling for help. Stuck our moment, we're pretty pissed at this point. What is this? Oh my god, they turned off their lights. They're blinking their lights at us. These are calling for help, Don. Oh my god, they turned them off again. No, they turned them back on. Oh my god, I'm f***ing flipping. That's it, I'm flipping. I'm flipping. I am rolling feet. I am rolling feet. I am rolling feet. I am rolling feet. Yeah, they don't Nu se vede nimic. Ei s-au dus noaptea. Oprește-te filmarea. Ok, acesta a fost video. Nu uitați să dați like și să dați follow.